Mixerul fonic IM6G Gold Edition Unboxing. Vă salut, prieteni! Astăzi voi despacheta noul meu mixer. A venit foarte bine ambalat și mi-a luat ceva timp să-l despachetez. Acum deschid cutia. Deasupra la totul este manualul de utilizare, editat în mai multe limbi, ceea ce este foarte util. Acesta este mixerul, protejat în folie de plastic. Aici este sursa de alimentare la 220 de volți. Acesta este cablul de alimentare de la sursă la mixer. Aici am cablul USB pentru a conecta mixerul la calculator. Funcționează la fel ca o placă de sunet externă, dar nu trebuie instalate drivere. Conform probelor pe care le-am făcut, dispozitivul este recunoscut de sistemele Windows, Linux și Android. Pe Mac nu am încercat. Și iată acum mixerul. Este foarte bine protejat contra șocurilor și introdus într-o folie de plastic. Dispune de două intrări pentru microfon, cu sursă fantomă de 48 de volți, pentru microfoanele cu condensator, care poate fi activată printr-un întrerupător. Voi reveni cu un review. Pe curând!